sunt Roxy și astăzi o cină ușoară și delicioasă. Sunteți curioși ce fac? Urmăriți-mă până la final. Pentru că ieri am făcut ciorbă, astăzi vom face felul 2. Nu că am terminat ciorba, dar schimbăm. Așa că mi-am pregătit 4 pulpe de pui pe care le-am tăiat în jumătate, vermicelli, bere și orez. Pentru început ne apucăm de pulpe, pentru că ele merg mai greu, și începem să le condimentăm. Și pentru că am moftul roșii în familie, le-am împărțit în două. Astea mari, multe, ca să zic așa, le fac pentru noi. Cele 3 fac mâncare pentru cățel, că el n-a. Totuși, dacă nouă ne sar urechile de iute, să nu-i sară și lui. Începem prin a condimenta cărnița. Deci eu am sare, zice jar de Pride. Nu știu cât se vede, că eu sunt antitalent să țin și să arăt. Hai să facem să fim și noi mai, să punem cu un pic de măsură. Aici mai multișoară. Deocamdată le pun așa vraiște, că oricum le iau la flecat. Piper, numai la adulți, că băiatul lui mama nu mănâncă piper. Un pic de boia afumată, nu se vede, dar credeți-mă pe cuvânt că asta pun. Mai am aici condimente speciale de friptură, doar cu cafea și cu scorțișoară și cu multe altele. Ce să mai punem? Un pic de curcumă, tot așa, doar la... Ups! Nu-i nimic, e sănătoasă. Doar la adulți. Și un pic de harissa. Un pic mai multă, ca să fie iute. Și o să mai pun și puțin piper cayenne, care și ăsta e, îți ia foc. Nasul, gura, ochii, dacă ești răcit, sigur te desfunzi. Puțin de tot. Voi mai pune puțin ulei, ca să pot să ung jucăriile. Și cu malaxorul din dotare, să mai luăm de pe aici, să distribuim altfel, începem să ne jucăm. Masăm bine, îmbrăcăm peste tot, de la una la alta. Astea sunt gata. Și eu, ca tuta, în loc să mă apuc de ale băiatului, am apucat de ale adulților. Și pentru că nu mă potolesc, m-am spălat pe mâini, ca să pot să umblu la băiat, dar între timp, puțin oregano la noi. Și acum, pentru băiat, nu le voi lăsa aici. Le voi pune în pungă magică. Punga care merge la cuptor, care le face foarte bine. Și am pregătit punga. Să facem așa și la el. Și le arătăm în pungă. E peste mână un pic. Ne spălăm iarăși pe mâini, legăm punga și asta e gata de cuptor.
Cum ziceam, legăm punguța. Hai, m-am piedicat ce... Și cățelul este asigurat. Deci, cam așa. Acum, partea a doua. Noi. Cum spuneam, am condimentat. Ce voi face acum? Mă apuc de băut. Ce să fac și eu? Bine. Luăm câte dușcă, mai ne uităm la friptură, mai luăm câte dușcă, ne mai uităm la friptură. Și după aia ne întrebăm oare de ce s-a ars fripturica noastră? Cu bere. Dacă a făcut spume. Berea asta face spume mai rău decât fac eu. E cam mult, nu o pun pe toată. Cum ziceam, ne apucăm de băut. Înainte, când mai făceam rețeta asta, făceam mai multe pulpe și automat intra toată cutia de bere. Acum trebuie să mă sacrific. Ce să fac? Mă sacrific și o beau. Am șters marginile ca să nu se usuce să fac prea mult. Între timp am spălat și capacul. Punem capacul și aruncăm la cuptor. După 30 de minute, 170 de grade, cărnița arată așa. O să întorc. După care o mai bag la cuptor. Tot cu capacul, cred că, nu știu, un sfert de oră. După care o întoarcem iară, fără capac, să facem crusta. Și o lăsăm așa. Punem capacul înapoi. Și la cuptor încă un sfert de oră. Și dacă nu sunteți fani bere neagră, o punguță cu fermoar de congelator pe care scriem, desfacem, juc berea aici. Cum spuneam, face spume mai rău decât fac eu de obicei. Și ce facem cu ea? Băgăm la congelator pentru următoarea friptură sau, dacă suntem nașparli, pentru când avem musafiri. Scoatem bere, punguța de bere și le dăm să bea. Este momentul să ne ocupăm de partea a doua a rețetei. Friptura este încă la cuptor, deci ne apucăm de orez cu vermicelii. Aici avem vermicelii. Sunt niște paste făinoase, mici, subțiri, care eu am descoperit că merg foarte bine cu pilaf. Ne mutăm la aragaz și punem de pilaf. Tigaie pe foc, lei și punem vermicelii. Acum fiecare pune cât crede. Niciodată n-am pus smântării. Dăm și paragaz normal. Și îl lăsăm așa, un pic la prăjit, să devină auriu. Avem grijă și stăm lângă el. Dacă dăm focul mare, cum am dat eu acum, odată s arde. Dăm totuși mai micuț. Tot așa până îl aducem la culoarea la care credem noi că ar merge, că ar fi bine. Eu, de exemplu, îl mai las o lecuțică. Pe care plioșc și orezul, mermerim un pic, închidem pota ca să ne auzim.
punem apă. Am pus o cană de orez, teoretic 3 de apă, având și vermicelii, o să intre mai multă. Două. Trei. Las deocamdată cu 3 cănițe, aceeași măsură de orez. Și spre final văd dacă este făcut. Depinde de orez. Uneori mie mi-a mai trebuit și a 4-a cană, alteori nu mi-a trebuit. Punem și un pic de sare. Și voi întreba termitele dacă vor să facem pilaful de data asta cu puțină curcumă. Și acum avem răbdare să fiarbă. Când va fi ăsta fiert, vor fi și pulpițele gata. Ne revedem mai târziu. Cum spuneam, mai lăsăm pulpele un sfert de oră. A trecut sfertul de oră. Le întoarcem și le vom lăsa fără capac. Orezul pe foc. Pulpițele mai au un pic. Într-o oră totul gata, cu puține ingrediente și absolut delicios. Deci acum ducem la cuptor să prindă un pic, să crocănțim pielița. Un puțin piper. Sare am pus mai devreme. Capac și să fiarbă. Masa noastră de astăzi este gata. Într-o oră și, să zic, un sfert. Am pregătit totul. Orez, pulpe crocante și ce merge lângă, bineînțeles, o salată verde, mărar și lămâie. Asta a fost rețeta mea de astăzi. Sper să o încercați, sper să vă placă și Roxy Cinela vă pupă!